Bună, sunt Dolores, antrenorul tău de Pilates, iar pentru astăzi am pregătit câteva exerciții de extensie a spatelui, foarte bune pentru mușchi, zonei lombare în special. O să începem pe abdomen, cu fața la saltea. Picioarele sunt depărtate la lățimea bazinului, fruntele va fi pe saltea, brațele în față, depărtate la fel ca și picioarele. Inspir, iar pe expir trag buricul spre coloană, ca și cum ar frige salteaua. Activez foarte bine abdomenul. Aici inspir, iar pe expir ușor ridic brațe, picioare și fruntea de la saltea. Inspir, le cobor. Expir, ridic. Inspir, cobor. Expir, ridic. Atunci când inspir, cobor ușor până când ating salteaua, iar când expir, ridic și am privirea ușor pe diagonală la marginea din fața saltelei. Mai am încă două. Bun, și ultima. Cobor. Aduc brațele lângă trunchi. Palmele sunt de o parte și de cealaltă a pieptului. Voi avea grijă în continuare să păstrez abdomenul activ și tras buricul înăuntru, ca și cum ar frige salteaua. Pe următorul inspir, apăs în palme și ridic ușor pieptul de la saltea. Expir, cobor. Inspir, ridic. Am grijă să țin abdomenul activ, iar coatele trăgând unul spre celălalt. Mai am încă două repetări. Expir. Și atunci când mă ridic, coatele în continuare sunt flexate. Bun. De aici voi înfige degetele de la picioare în saltea, apăs ușor în palme și mă ridic. Am ajuns în pie pose. Din pie pose continui, cobor, depărtez genunchii, apropii tălpile și aduc pieptul pe saltea, la fel și fruntea pentru o respirație în child's pose. Bun. Acestea au fost exercițiile pentru astăzi. Cu o nouă serie, vă aștept și data viitoare. Între timp, stați acasă, aveți grijă de voi. O zi frumoasă, pa, pa!